de dimineață, te ajută să scapi de greață și-ți crește moralul să poți. Bună dimineața, oameni buni! Oh, nouă emisiune aici pe știri din Neamț, Mesagerul de Neamț. Astăzi o emisiune total atipică față de ce v-ați obișnuit până acum. Dar înainte de a intra în subiectul emisiunii și a prezenta invitatul de astăzi, vreau să vă spun totuși câteva lucruri despre ce se întâmplă în această perioadă în jurul nostru. Sunt lucruri care trebuie neapărat știute și care trebuie cumva discutate. Astăzi doar le amintim faptul că, iată, a început, să-i spunem așa, reorganizarea societăților primăriei. Avem un director nou la Publiserve, domnul Savin Valentin. Oamenii din zona primăriei vorbesc despre dânsul ca fiind un apropiat al primarului Carabelea. Să vedem dacă domnia sa va reuși sau nu va reuși să facă din Publiserve altceva decât a fost până acum. Ce mai avem de comentat zilele acestea? Obligatoriu faptul că încep pregătirile pentru zilele orașului și încet, încet vedem cam câți bani se pregătesc și pentru ce. Avem și onorarii pentru artiști, avem și, nu știm încă foarte bine ce artiști vor fi, avem și onorarii pentru drepturi de autor, lucruri care s-au întâmplat în ședința de ieri a Consiliului Local. USR-ul și-a ales președinte la Piatra Neam și încet, încet vor merge spre alegerile la județ, unde avem un câștigător deja știut, domnul Iulian Bulai. Nu cred că va candida cineva împotriva lui, pentru că așa e democratic până la urmă. Așa. În rest, ce să vă mai spunem? Despre toate aceste lucruri, despre mai mult din aceste lucruri, în emisiunea de joi pe care o vom dedica acestui gen de comentarii. Astăzi vreau să vă prezint un om absolut fabulos în simplitatea și în complexitatea sa. Un om care, la 72 de ani, face mai mult pentru promovarea culturală a valorilor românești decât mulți alții. Un om care la 60 de ani, în momentul în care a ieșit la pensie, l-a descoperit pe Mihai Eminescu și care poate recita, fără exagerare, ore în șir din opera domniei sale. Este un om care n-a făcut școli înalte, pentru că nu avea posibilitate la vremea aceea, trebuie să rămână acasă, să-și îngrijească familia. Un om care, însă, o să vedeți, povestește cum l-a descoperit el pe Eminescu. Facem toate acestea pentru că, știți foarte bine, pe 15 iunie se împlinesc niște ani de la decesul marelui poet național. Și toate aceste lucruri au trecut aproape neobservate în tumultul acesta numit plan de reziliere și rezistență, de redresare și rezistență și reziliență, în tumultul acesta privind alegeri în partide, lucruri foarte importante. Deci toate acestea au trecut aproape neobservate. Vi-l prezint, oameni buni, pe domnul Vasile Purcaru din Borlești. Bună dimineața! Bună dimineața! Puteți vorbi mai tare, domnul. Bună dimineața! Așa. Nu-i nicio teamă aici, suntem numai noi doi, cei care se uită la noi în direct. Da. Domnul Purcaru, sunteți un pensionar de la Borlești, ați lucrat pe șantierele țării, ați lucrat pe la Săvineș, pe platformă. Pe platformă, dar am lucrat în cadrul șantierului în deplasări.
la Capul Mideea, la Giurgiu, la Turnul Măgurelii, la Teleajen, la Onești, la... Deci ați bătut toată țara. Toată țara, la Suceava, la Iași. Și acum, eu trebuie să spun, ascultător, cineva mi-a spus zilele trecute, băi omule, zice, este un tip în Borlești care zice, îi înnebunit după Eminescu, știe versuri de Eminescu. Când v-ați îndrăgostit de Eminescu? Că în școală cât ați putut, dar... În școală nu prea aveam eu chef de Eminescu, poate că așa eram atunci, cu mintele atunci. Dar acum, după ce am ieșit la pensie, având timp mai mult la dispoziție, și punând mâna pe o carte, volumul 1 și 2 al lui Eminescu, și răscolindu-le, mi s-a stârnit o sete așa, de a tot citi mereu. Deci nu, v-a prins. M-a prins ca un magnet, fiindcă în versurile lui e atâta profunzime și atâta atracție, de n-am cum să descriu. De ce citesc? De ce tot să citesc? Tot mai mult. Tot mai mult. Și ați ajuns să memorați poeziile. Și am ajuns să memorez o serie din poeziile lui care mi-au plăcut, dar ca să le înveți toate poeziile lui e mult. Ceva extraordinar. Bun. Care este poezia care v-a plăcut cel mai mult din Eminescu? Toate mi-au plăcut și îmi plac. Dar cel mai mult mi-a plăcut scrisoarea întâia, scrisoarea a doua, Luceafărul, scrisoarea a treia. Bun, și dacă eu acum vă provoc să spun, doamne, recitați-mi versurile care vă plac cel mai mult din scrisoarea întâi. De scrisoarea întâia? Da. Toate. Toate? Toate. Toate? Toate. Haideți să vă aud ceva din ea. Haideți să vă aud. Bun. Vă recit toate. Hai să vedem. De ce pana mea... Nu. Când cu gene obosite seara suflă în lumânare, doar ceasurnicuși urmează lunga-i timpul lucrare. Căci perdelele într-o parte de le dau și le odaie, luna peste toate varsă, voluptoasa ei văpaie. Din adâncul amintirii mii de doruri a ne scoate. Amorțită-li durerea, le simțim ca-n vis pe toate. Lună, tu stăpâna mării, pe-a lumii boltă luneci și gândirilor din viață, suferințele le întuneci. Mii pustiuri scânteiază sub lumina ta fecioară și câți codri ascund în umbră strălucire de izvoare, peste câte mii de valuri strălucirea ta străbate. Când plutești pe mișcătoarea mărilor singurătate. Câte țărmuri însorite, ce palate și cetăți, luminate de al tău farmec, ție singură ți-arăți. Și prin câte mii de case, lin pătrunsă-i prin ferești, câte frunți pline de gânduri, gânditoare de privești. M-ați convins. Scrisoarea întâia o știți. Dacă doriți, o recit. Nu mergem până la capăt. Da. Dar ziceați și de scrisoarea a doua. Da, și scrisoarea a doua. Fiindcă se scria cu pana pe timpul lui Eminescu. Se scria cu pana, da. Nu era ca acum... V-am arătat câteva fragmente de poezii scrise de el. De cu el, pana. Da. Și cum spunea el în scrisoarea a doua cu pana? De ce pana mea rămâne în cerneală? Mă întrebi? De ce ritmul nu mă bate cu ispita-i de la trebi? De ce dorm îngrămădite între galbenele file, iambi, suitori, trohei, săltărețile, dactile? Dacă tu ai ști problema ăstei vieți cu care lupt, vei vedea că am cuvinte, pana chiar să o fi rupt. Căci mă întreb, la ce am începe a încerca în luptă dreaptă, să turnăm în formă nouă limba veche și înțeleaptă? Acea tainică simțire care cântă în a ta harfă, în cuplete de teatru, să o vinzi ca pe o marfă? Când cu sete cauți forma care vrei ca să te încapă, să le scrii cum cere lumea vreo istorie pe apă? Însă tu,
îmi vei răspunde că ce bine ca în lume, prin frumoasă stihuire, să pătrunză al meu nume, să-mi atrag luarea minte a bărbaților din țară, să dedic a mele versuri la cucoane bună oară. Iar dezgustul meu din suflet să-l împac prin a mea minte. Dragul meu, care are aceasta s-a bătut mai dinainte. Noi avem în veacul nostru acel soi ciudat de bars, care încearcă prin poeme să devină cumulars, închinând ale lor versuri la puternici și cucoare, ce se cântă în cafenele și fac zgomot prin saloane. Iar cărările vieții fiind grele și înguste, ei încearcă să le treacă prin protecție de fuste, dedicând broșuri la dame, a căror bărbații speri că ajungând cândva miniștri, le deschide carieră. Păi e ca în zilele noastre, nu? Nu e ca în zilele noastre? E aceeași treabă. Eu vă văd că nu numai recitați, trăiți. Trăiesc aceste versuri. Realitatea este aceeași. Nu e nicio diferență. Spuneți-mi un pic, lumea din Borlești știe ce faceți dumneavoastră? O parte știe, o parte nu știe, majoritatea... V-a chemat vreodată vreun profesor de limba română la o lecție despre Eminescu? Nu. Uite, dăm noi o idee. Domnul Vasile poate să ducă atunci când un profesor predă Eminescu și să exemplifice cu versuri lecția. Da. Pentru că domnul Vasile este o enciclopedie. Bun, scrisoarea 1, scrisoarea 2, scrisoarea 3, care parte vă place mai mult? Toate. Toate vă place? Toate. Da. Haideți să vă aud. Și cu un sultan dintre aceia ce au domnit pe vreo limbă, cu a turmilor pășunând patria schimbă. Pe pământ dormea ținând căpătâi mâna cea dreaptă, dar ochii închis pe afară, înăuntru se deșteaptă. El vede pe cer cum luna lunică și se coboară și se apropie de dânsul preschimbată în fecioară. Înflorea cărarea ca de pasul blândei primăvieri. Ochii ei sunt plini de dorul tăinuitilor dureri. Codrii se înfiorează de atâta frumusețe, apele încrețesc în tremuri străvezirilor fețe. Scânteind plutea prin aer și pe toate din natură pulbere de diamante, fiind se cerne ca o bură, iar prin mândra fermecare sună o muzică de șoapte și deasupra se ridică curcubeile de noapte. Ea, șezând cu el alături, mâna fină i-o întinde, părul ei cel negru în valuri de mătase se desprinde. Lasă leg a mea viață de a ta, în brațul-mi vino, iar durerea mea cea dulce cu durerea ta alino. Scris în cartea vieții iese și pe veacuri și pe stele, eu să fiu a ta stăpână, tu stăpân vieții mele. Și cum o privea sultanul, ea se întunică, dispare. Și din inima lui simte un copac cu răsare care crește într-o clipă ca în veacuri, mereu crește cu lui ramuri peste lume se lăsește. Umbra lui cea uriașă orizontul îl cuprinde și sub dânsa universul într-o umbră se întinde. Iar în patru părți a lumii vede șiruri, munții mari, vede Caucazul, Taurus, Atlasul și Balcanii seculari. Vede Eufratul, Tigris, Nilul, Dunărea bătrână, umbra arborului falnic peste toate e stăpână. Astfel Asia, Europa, Africa cu ei pustiuri și corăbile negre legănându-se pe râuri, valurile verzi de grâne legănându-se pe lanuri, mările țărmuitoare și cetăți lângă limanuri. Astfel țară lângă țară și popor lângă popor, toate îi se întind înainte, ca pe nuriași covori, ca prin neguri alburii se întind și se prefac în întinsă împărăție sub o umbră de copac. Am înțeles. M-ați convins. 1, 2, 3. Deci toate scrisorile le-ați citit, le-ați învățat. Da.
Vă învață, vă ajută cu ceva lucrul ăsta pe care îl faceți dumneavoastră? Să înțelegeți mai bine lumea? Citind scrisorile, găsim o conexiune între tot ce urmează în opera lui. Deci e o casetă atât de profundă, un amalgam din toate culturile. Da, deci... Citindu-l pe Eminescu, nu-ți mai trebuie mâncare. Deci nu-ți mai trebuie. De toate. Dacă ești acolo. Dacă ai trăirea aia, interiorizarea aia și îl trăiești și îți faci o introspecție, trăind într-adevăr viața, în minte să se așterne ca film așa, o serie de imagine. După ce ați citit, după ce ați învățat atâtea versuri, nu v-a bătut niciodată gândul să scrieți versuri? N-am încercat, dar nu-i târziu. Nu-i târziu. Nu-i târziu. La 72 de ani vă simțiți nu-i verde. Nu-i târziu. Nu-i târziu. Nu-i târziu. Nu-i târziu. Bun. Cu ce v-a impresionat Eminescu, în afară de faptul că el cuprinde tot ce înseamnă culturi? Cu ce v-a mers la inimă? Eminescu a fost și pentru poporul ăsta nostru a fost foarte patriot. El l-a preocupat viața asta grea a poporului nostru care a dus-o. El a fost tot pentru patrie, pentru omul de jos. Dar n-a putut face nimic din cauza timpului care a fost atunci, a conducerilor care au condus atunci omenirea. Deci de exemplu, doina lui Eminescu ați învățat-o? De la Nistru până la Tisa, tot drumul? Nu, nici n-am găsit-o. E, o să vă dau eu la sfârșitul emisiunii. Fiindcă nu am toată opera. Am înțeles. O să încercăm să vă ajutăm. Dar... Ce alte poezii? Poezii de dragoste a lui Eminescu, de exemplu. Din valurile vremii. Da. Când amintirile în trecut. Hai să auzim când amintirile în trecut. Cum o recită un om de 72 de ani din Borlești? Când amintirile în trecut încearcă să mă cheme pe drumul lung și cunoscut, mai trec din vreme în vreme. Deasupra casei tale ies și acum aceleași stele ce au luminat atât de des înduioșării mele. Iar peste arbori răsfirați răsare blândă lună ce ne găseam îmbrățișați, șoptindu-ne împreună. Când inimile noastre îți jurau credință pe toți vecii, iar pe cărări se scuturau de floare lilieci. Pututa oare atâta dor în noapte să se stângă, când valurile de izvor n-au încetat să plângă, când luna trece prin stejari, urmându-și drumul în caliș, iar ochii tăi, tot încă mari, să uite dulci și galiși? Da, frumos, frumos. Eu tot nu înțeleg, ați fost pe atâtea șantiere, ați avut alte și alte preocupări. Copilăria nu v-a fost foarte ușoară, nu? Nici școala n-a fost ușoară, pentru că ați avut grijă de familie, îmi povesteați înainte de emisiune. Copilăria am avut-o frumoasă, dar la timpul de atunci eram, cum să zic, la muncă în gospodărie. Necăjit, așa era atunci. Nu aveam posibilitățile care sunt acum, fiindcă așa a fost timpul atunci. Lipsuri, trebuia să faci ceea ce se spunea. Acum se vede cum te naști, ești cosmonaut deodată. Deci numai... Și ați ajuns așa dintr-o dată la emisiune. Eminescu, v-a dat cineva, v-a îndrumat cineva sau pur și simplu ați pus mâna pe o carte? Neavând ce face într-o zi,
Și citind mai multe cărți, găsesc pe Eminescu. Și încep să citesc din opera lui și caut și găsesc scrisoarea a treia. Și la școală... Ați învățat scrisoarea numai, a treia. Da, la școală era numai o parte din ea. Partea aceea cu dialogul cu Baiazid și cu Mircea. Cu Baiazid. Și zic că ia să vedem noi care e treaba cu scrisoarea a treia. Și citind-o, atunci mi-am dat seama care este problema, că Eminescu atinge toate punctele, toate punctele vulnerabile, foarte profund și foarte patriot. Păcat de el că a murit atât de tânăr. Atât de tânăr și... A fost un geniu. Atât de tânăr și atât de ciudat, ca să spunem așa. Dar el a avut o viață foarte tumultoasă și o viață grea. Aia spuneți-mi, alt poet în afară de Eminescu mai citiți despre alți poeți? Am mai citit așa pe Coșbuc, care l-am citit la școală, îl învățam la școală, Alexandru. Deci, practic, sunteți îndrăgostit de Eminescu, cum s-ar spune. Dar Eminescu e mai profund, e mai aproape de suflet. Eminescu are tot ce vrei. În Eminescu atinge toate sferele de cultură. Da, a fost un mare ziarist, a fost om de cultură. De cultură, în a făcut general. Filozofia. Da. Deci a fost opera lui atât de profundă încât stârnește o sete ca în Luceafărul. Nu e nimic și totuși e. O sete care îl soarbe. E un adânc asemenea uitării ce le oarbe. Deci, citind-l pe Eminescu, nu mai trebuie nimic. Nici să mănânc câteodată. Sau noaptea când nu pot să dorm, în gând recitesc o poezie și adorm deodată. Adorm. Deci nu știu dacă mai este ceva de spus. Haideți să încheiem cu o poezie care vă place dumneavoastră, să mi-o spuneți. Nu cu Luceafărul, că n-avem timp. Să vă spun atunci la steaua. La steaua care. La steaua care a răsărit. E o cale atât de lungă, căci mii de ani au trebuit luminii ca să ajungă. Poate că ea s-a stins pe drum în depărtări albastre, dar raza ei abia acum luci vederii noastre. Icoana stelii ce a murit în cer încet se suie. Era pe când nu s-a zărit, azi o vedem și nu e. Tot astfel și al nostru dor, pieri în noaptea adâncă, dar raza stinsului amor ne urmărește încă. Să vă spun, trecut au anii, ca norii lungi pe șesuri, și niciodată n-or să vină iară, căci nu mă încântă azi cum mă mișcare povești și doine, ghicitorii risuri, ce fruntem de copil un seninare, abia înțelese pline de înțelesuri, cu umbre azi în van mă împresuri, o tainic ceas, în asfințe de seară, să smulg un sunet din trecutul vieții, să fac suflet ca din nou să tremuri, cu mâna în van pe lire lunic, pierdute totul în zarea tinereții și mută-i gura dulce altor vremuri, iar timpul crește în urma mea, mă întunec. Domnul Purcaru, sunteți aplaudat din redacție. Vă mai spun vreo una? Mai spuneți una. Haideți că deja... Să vă spun glosa. Glosa. Vreme vine, vreme trece, toate-s vechi și nouă toate. Ce e rău și ce e bine, te întreabă și socoate. De te îndeamnă, de te cheamă, nu spera și nu ai teamă. Ce e val, cavalul trece. Multe trec dinainte, în auz ne sună multe. Cine ar avea vreme și ar sta să le asculte? Tu așează-te deoparte, regăsindu-te pe tine, când cu zgomote deșarte, vreme trece, vreme vine. Nici înclina e limbă rece cumpăna gândire, înspre clipa ce se schimbă pentru masca fericirii. Ce din moartea ei se naște și o clipă ține poate, pentru cine o cunoaște, toate-s vechi
și nouă state. Toate. Privitor ca la teatru, tu în lume să te închipui, joace unul și pe patru, totuși tu echipă echipă. Ori de plâng sau de să ceartă, tu un colț petreci în tine și înțelegi din a lor artă ce e rău și ce e bine. Viitorul și trecutul sunt al filii două fețe. Vede în capăt începutul, cine știe să-l învețe. Orice a fost, ori o să fie, în prezent le avem pe toate, dar de lor zădărnicie te întreabă și socoate. Căci acelorași mijloace care sunt toate supuse și de mii de ani încoace lumea e veselă și tristă. Alte măști, aceeași piesă, alte voci, aceeași gamă, amăgit atât de adesea, nu spera și nu ai teamă. Nu spera când vezi mișeii la izbândă făcând punte, te-ori întreci în atărei, de-ai fi cu stea în frunte. N-avea grijă că tavoreași între dânșe să plece. Nu te prinde lor tovarăși, ce e val, cavalul trece. Ca un sunet de sirenă, lumea întinde lucii mreje ca să schimbe actorii în scenă, te momește în vârteje. Tu pe alături te stricoare, nu băga nici chiar de seamă din cărarea ta afară, de te îndeamnă, de te cheamă. De te ating, să fie în lături, de hulet, să taci din gură, și mai vrei cu talie sfaturi, dacă știe lor măsură. Zică tot ce vor să zică, treacă în lume cine o trece, ca să nu îndrăgești nimic, că tu rămâi la toate rece. Tu rămâi la toate rece, de te îndeamnă, de te cheamă, ce e val, cavalul trece. Nu spera și nu ai teamă. Și se întreabă socoate ce e rău și ce e bine. Toate sunt vechi și noi sunt toate. Vreme trece, vreme vine. Vă mulțumesc tare, tare mult. Deci vă mulțumesc tare mult pentru dimineața asta frumoasă. Este un coleg care astăzi își sărbătorește ziua de naștere, face 37 de ani, spunea că e cel mai frumos cadou, primul cadou din ziua lui, astăzi această emisiune. Domnul Purcaru, bine ați venit la noi, sper să ne mai vedem și în alte ocazii. Eu spun că domnul Purcaru ar trebui valorificat de către cei care organizează tot felul de manifestări, de multe ori așa, de formă, despre Eminescu. Eu zic că domnul Purcaru trebuie cunoscut mai bine, pentru că nu doar memorează din Eminescu, demonstrează că și înțelege despre ce este vorba în opera lui Eminescu. Domnul Purcaru, haide să încheiem cu o ultimă strofă. Din ce vreți dumneavoastră? O ultimă strofă numai. Haideți o ultimă poezie, mai scurt. Vă spun atunci o ultimă strofă din Împărați și Proletari. Vă rog. Când știi că viața aceasta cu moarte se sfârșește și în urmă rămân toate așa cum sunt, de dregi și oricât ai dregi în lume, eterna alergare atunci te obosește și un gând te ademenește, căci vis al morții eterne e viața lumii întregi. Asta e cea mai profundă. Cea mai profundă strofă. Să încheiem aici și să-i mulțumim domnului Purcaru că a făcut efortul să vină, că face eforturi să ducă mai departe, așa cum domnia sa înțelege să o facă, opera lui Eminescu, și să-i spunem la mulți ani, sănătate. Este născut pe 1 ianuarie și este așa la cumpăna între ani, dar e născut în aceeași lună cu Mihai Eminescu, cel puțin data de sărbătorire. Eu sunt la începutul lunii, ieri la mijloc. 1 și dânsul este pe 15. Și să-i dorim în continuare succes, să descopere noi și noi și noi fațete ale marelui geniu național Mihai Eminescu, care din păcate este din ce în ce mai uitat, ignorat și nevalorificat. Oameni buni, aceasta a fost emisiunea de astăzi, o ediție cu totul și cu totul specială. Îi mulțumim domnului Purcaru și îl mai așteptăm pe la noi. La revedere! La revedere!